Bună ziua și bine ați venit! În acest videoclip o să vă prezint întrerupătorul triplu. Acest întrerupător este numerotat pe spate cu L1, L2, L3, unde o să intre faza, și în partea cealaltă este numerotat cu 1, 2, 3. De aici o să iese faza din cele 3 porturi. Dacă aici intră, de aici iese și pe 3 fire de conductor faza merge la un corp de iluminat sau la 3 corpuri de iluminat, depinde cum dorim să-l folosim. O să pregătesc circuitul și o să revin când circuitul este gata făcut. Am revenit, am terminat circuitul, întrerupătorul este alimentat, de asemenea și cele 3 dulii. Așa arată întrerupătorul cu rama, clapetele și rama de fixare îndepărtate. Sunt cele 3 porturi, L1, L2, L3, unde din această clemă rapidă aici intră faza, pe urmă iese faza pe cele 3 fire de conductor și intră în cele 3 porturi, pe urmă iese faza din 1, 2 și 3 și merge primul fir la prima dulie, la a doua dulie, la a treia dulie. Nulul vine la... El nu trece prin întrerupător, nu are nicio treabă cu întrerupătorul. La prima dulie am făcut o punte la a doua și la a treia. Împământarea trebuie să fie prezentă pe același traseu pe unde este faza. De asemenea, împământarea nu are nicio treabă cu întrerupătorul, doar trebuie să fie prezentă dacă cineva din greșeală întrerupe, dând o gaură, întrerupe faza, să fie protejat, și dacă corpul are un port destinat pentru împământare, fiind metalic, corpul de iluminat mă refer, trebuie să o conectăm în portul destinat pentru împământare. Totdeauna faza se pune în dulie, în portul unde contactul este pe spatele duliei, iar nulul în portul unde contactul este pe lateral. Acum trebuie să montez rama, clapetele, și ca să montez rama și clapetele am îndepărtat această ramă de fixare pentru că nu se poate monta altfel. O să pun pauză și o să revin. Am revenit. Acum o să alimentez circuitul. Când clapetele sunt în jos, întrerupătorul este închis și am fază la cele 3 dulii. Acum o să aprind primul bec, al doilea bec și al treilea bec. O să sting pe primul, pe al doilea și pe al treilea. Așa se conectează și așa se folosește. Putem folosi un astfel de întrerupător la un corp de iluminat care are 3 dulii, adică 3 brațe, o lustră, sau într-o sufragerie unde avem 3 corpuri, sau fiecare unde dorește să îl folosească. Există așa ceva, un întrerupător triplu, de unde putem aprinde 3 becuri. O să întorc un pic, o să deconectez, o să întorc întrerupătorul sau tot circuitul cu fața în jos. Sper să pot. Da, se poate. O să îndepărtez împământarea. Așa arată, faza intră în clema rapidă și pe urmă iese faza pe cele 3 fire de conductor și intră în porturile L1, L2, L3, pe urmă iese din 1, 2 și 3 și merge la cele 3 dulii. Așa, acum
O să pun un pic pauză. Am alimentat din nou circuitul, primul bec, al doilea bec, al treilea bec. Deci, primul, 2, 3. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc numai bine, o zi bună, la revedere!